pe aceeași mapă, dar single player. M-am decis că na. Da. Deci am decis că na. Totuși e nașpa pe multiplayer. E nașpa pe multiplayer. Și Dance și-a luat hack. Nu-i hack. E hack. Și-a luat pula mură dacă dă în el. Moare el instant. Mare cel care atacă în primul rând. Nu ai din cauza lui. Sunt niște bug-uri. Vă sfătuiesc să nu folosiți aplicația care vă voi da în descriere. Adică vă voi spune numele ei. Pentru că na, link-ul. Nu-mi place să dau link-uri pentru că nu știu. Sincer. Dar oricum. O să vă scriu în descriere ce am folosit. Da, nici nu țin minte acum. Nu mi-am amintesc, sincer. Mâncă porcul! Și puteți să vă luați. Deci puteți să vă luați armură super enchantată. Chestii de genul ăsta foarte șmechere, să fie cel mai șmecher. Foarte multe XP, de exemplu, pe sabia asta, ating orice moare instant. Și, de exemplu, și mai dă și multe chestii, cum ar fi dacă omor găini, îți dă mai multă piele. Deci, pardon, pene. Scuzați-mă. Dacă omori un porc, îți dă multă carne. Dacă omori o vacă, îți dă egal, pentru că na. Găina e făcută exact. Pene mai prins câte una, mai prins câte două, câte trei, câte patru, cel mult patru, adică cel mult două, adică am prins eu. Dar găina tot doar una găsești. Ce drept probabil au gândit, băi, dar găina are un singur corp, până la urmă. Și, na, hai, dacă mănâncă toată găina, să mănânce toată găina. Față de o vacă, adică nu mănânci toată vaca deodată. Serios. Cine mănâncă toată vaca deodată? Dar dacă ești tu, oprește-te. Știu că e supraponderal. Să știi. Dacă o faci. Îmi pare că unii dintre voi chiar acum... ce să zic? Mănânci ca un porc. Chiar acum mănânci ca un porc chipsuri și nu știu ce alte chestii. Fiți atent la asta. Ce-mi place asta. Și nici nu-mi dă damage, asta e șmecheria. Dar dacă vedeți zombie, vă sfătuiesc, nu-i loviți cu sabia, cel mult cu arcul. Na, apoi, chiar acum se rulează un episod mai vechi, cu Mordecai și Rigby. Nu mai vrea să mineze dragului. Tu mai vrea să... Băi, Andrei, tu mai vrea să minezi după ce avea armură, cea mai OP armură din toate armurile. What the... Ăla este ce cred eu? Ce dezamăgire. Speram și eu să fiu un village. Terapele de lavă se balanță că suntem destul de aproape de villageri. Hai să fim sniperi.
E super șmecher, adică, da, ce are asta oare? Cred că e looting-ul. Ce-ți dă mai multe iteme decât ai avea nevoie, pentru că, na, fiind 100, adică și unbreaking-ul e 100, totul e cu 100, pentru că mai mult de 100 nu se poate, aparent. Sabia practic e infinită. Totuși tot se face foame. Ia să vedem. Și acum tot se strică. Deci când ți se strică... Bă, frate, v-am spus eu, băi, ați găsit gropi cu lava, asta înseamnă că sunteți în zona unui village. Unui sat, mai pe românește. Băi, dacă ar avea fierărie... Aș fi cel mai șmecher, bucuros și... Da. Și episoadele nu vor fi mai lungi de un sfert de oră. Viela. Băi, parcă vedeam... Bă, da, bă, cel mai șmecher. O să vă las seed-ul în descriere. Serios. Golden Apple-urile le voi lua. Dar ce nu-mi trebuie voi lăsa. Bă, frăților. Cine vrea să... Bine, deci în următorul episod mă voi apuca de decorat zona pe care au luat-o. Și deci nu voi înregistra mai mult de un sfert de oră. Deoarece. Și aici am multe motive, dar motive bune. Sincer, e un singur motiv, dar serios. Mai mult de atâta, dacă filmez, nu mă lasă să pun pe YouTube. Deci dacă fac episoade din greșeală mai lungi de un sfert de oră, adică serios mi s-a întâmplat, cel mai probabil le postez pe Facebook. Și căutați-mă ca Marius Denis Căderea. Marius Denis Căderea. Ce Denis? Da, practic mă cheamă Căderea, aparent. Denis. Păi da, am eu grijă să dispară numele ăsta, băi, Andrei. Vârlan. Claudiu. Ați auzit asta? Am tras o pășcână. Deci ce ziceam? O să le postez pe Facebook, așa că dacă nu postez într-o zi măcar un episod, să știți ce se întâmplă de fapt. Căutați pe Facebook. Deci în fiecare zi voi posta minim un episod. Adică serios, nu fac timp. Nu mai avea rost să cad în apă după ce am căzut deja pe uscat, nu? Da. Bă, Andrei, nu mă dați un atât de tare pentru că facem... Da. Păi... Și eu la fel. Fiți atenți la asta, pe gestul ăsta. Da, fraților, cu Siltaci 100 faci orice. Mai puțin iarba, serios. Cu talentul tău special, deșteptule. Ce să zic, frate, tu ești mai grozav. Pot să mit mai bine ca tine. Tu, zău, la un singur lucru ești mai bun ca miliard, ăla e...
Cine vrea să vadă ploaia de săgeți? Cel puțin o săptămână va fi merit. Da, păi... La revedere!